Bună ziua, stimați colegi! Mă bucur să particip la proiectul inițiat de Casa Corpului Didactic cu ocazia Zilei Naționale a Lecturii. Sunt profesor de limba franceză la Școala Gimnazială Maria Rosetti din Capitală. Numele meu este Silvia Nicoleta Baltă și astăzi vă voi citi câteva rânduri din cartea Ikigo Ikie, o carte scrisă de Hector Garcia și Francesc Mirales, apărută la editura Humanitas în anul 2020. Ikigo Ikie este o filozofie specifică poporului japonez. Este arta japoneză de a te bucura de fiecare clipă. Iată de ce am ales această carte astăzi. Voi citi câteva fragmente din capitolul Arta de a asculta. Așadar, la pagina 81 avem următorul text. Este greu să găsim pe cineva care să ne asculte cu adevărat, pentru că între cuvintele interlocutorului și urechile noastre se găsesc o sumedenie de filtre și obstacole. Părerea noastră despre persoana care vorbește, toate prejudecățile și ideile preconcepute despre ce se discută, pregătirea a ceea ce urmează să spunem când celălalt termină de vorbit. Toate acestea fac ca ascultarea să fie foarte superficială, când nu întrerupem direct persoana în cauză. Pentru a trăi momente Ikigo-Iki alături de ceilalți, este esențial să practicăm arta ascultării, un dat pe care ni-l oferă natura, chiar încă din lunile de dinainte să ne naștem. Acum, câteva chei pentru a asculta mai bine. Chiar dacă practicați șanoiul sau vreți să vă înțelegeți mai bine cu partenerul, cu rudele, prietenii sau colectivul de muncă, aceste măsuri simple vă vor îmbunătăți propria calitate a ascultării și, prin urmare, și pe a celorlalți. Caută un loc potrivit pentru discuțiile importante. Un birou în care se vorbește tare și telefoanele zbârnuie nu este cel mai bun mediu pentru o comunicare profundă, așa cum nu este nicio încăpere cu telefonul, cu televizorul sau muzica dată la maximum. Prima măsură pentru o mai bună ascultare ar fi să evităm pe cât posibil orice sursă de poluare fonică. Privește-ți interlocutorul în ochi. Prin privire îi comunicăm persoanei că suntem interesați și pe deplin prezenți. Totuși, nu trebuie să fim intimidanți. Trebuie să fim atenți la limbajul verbal al celelalte persoane ca să ne asigurăm că se simte în largul ei, de exemplu, cu distanța la care îi vorbim. Această informație importantă ne va îngădui să facem ajustări. Înlătură interferențele mentale. Așa cum am văzut la începutul acestui capitol, avem o tendință firească de a pune filtre între noi și interlocutorul nostru. Secretul este să nu judecăm. Dacă ne limităm la a asculta ce ne spune, cu mentalitatea neutră a unui meditator zazen, vom reuși să reținem întregul mesaj și persoana va simți că ne preocupă. Pentru asta nu trebuie să lăsăm să ne zboare gândul, ci să fim prezenți. Pune întrebări fără să întrerupi. Este important să nu întrerupem discursul celui care vorbește, pentru că acest lucru provoacă de cele mai multe ori frustrare. Însă sunt binevenite întrebările care arată că suntem pe fir. Pot avea ca scop aprofundarea subiectului pe care ni-l povestesc sau să exprime că îi urmărim. Putem interveni spunând lucruri ca: ce vrei să spui cu asta? Această ascultare activă este un adevărat dar pentru interlocutorul nostru. Nu da sfaturi dacă nu ți-au fost cerute. Poate fi dificil să nu oferim o soluție când cineva ne povestește o problemă, însă adeseori ceea ce vrea cealaltă persoană este să fie ascultată, nu să îi se spună ce trebuie să facă. Dacă avem ceva valoros cu care să contribuim la ceea ce ni se povestește, putem întreba: îmi permit să-ți dau un sfat? Sau să oferim o soluție într-o formă indirectă. Tu știi mai bine ce trebuie să faci, dar dacă aș fi în locul tău, eu aș... Dacă vom aborda conversațiile având această atitudine de respect și atenție, ne vom mări șansele ca fiecare întâlnire, pe lângă petrecerea timpului împreună, să devină de neuitat. Dragi colegi, eu vă doresc ca această zi de 15 februarie să devină o zi de neuitat în viața dumneavoastră.